Bună ziua și bun găsit la știri, iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Activitățile școlii de vară preferate de elevi. Școala Scarlat Longhin Dofteana, unică în Bacău. A început numărătoarea inversă până la trofeul Gura Văii. Din luna iulie, în cadrul școlii de vară, elevii școlii gimnaziale ale Curuso Bacău au desfășurat mai multe activități recreative. Aceștia au desenat pe asfalt, au participat la competiții sportive, au pictat pe folii de plastic și s-au jucat alături de profesorilor. Câteva zile din școala de vară s-au petrecut sub auspiciile partenerilor școlii. Jandarmeria română le-a prezentat piticilor dotările, dar și cum se prind infractorii cu ajutorul câinilor, copiii fiind extrem de încântați de vizita jandarmilor, dar și a câinilor jandarmilor, cu poliția română au povestit despre educația rutieră, dar și cum pot preveni tot felul de evenimente neplăcute, în timp ce polițiștii de la Antidrog au prezentat elevilor pericolele la care sunt expuși în mediul online și nu numai, cum ar trebui să reacționeze în diferite situații limite. Părintele Iepure de la Biserica Intrarea Domnului în Ierusalim i-a primit pe elevi cu ospitalitatea caracteristică și le-a organizat o sesiune de șah și jocuri. Profesorul de badminton Cătălin Ionașcu le-a dezvăluit micuților din tainele acestui sport, reușind să inițieze în primul lor joc de badminton. Și nu în ultimul rând au fost în vizită la școala de fotbal Bubu Bacău. Într-o atmosferă relaxată, elevii școlii coordonați de președintele clubului sportiv Gologan Cristine l-au desfășurat activitățile sportive și jocuri specifice fotbalului. Cum ți se pare școala de vară? Foarte bună! Ce durată are școala de vară? Durata școlii de vară este de 2 săptămâni. Ce ai făcut tu în restul zilelor? A venit poliția, pompierii și poliția rutieră. Ne-am bătut cu apă, am pictat pe folie alimentară și mult mai multe. Cu jandarmii ce fel de activitate ați avut? Au dat drumul la câini și ne-au arătat cum se folosesc câini în jandarmerie. Iar poliția rutieră ce v-a învățat? Cum să mergi în regulamentar. Cum ți se pare la școala de vară? Foarte frumos. Te-ai distrat aici? Da. Cum? Păi ne-am jucat, ne-am distrat, ne-am mers la Bubu Bacău, ne-am jucat fotbal, am făcut activități frumoase. Ne-am bătut cu apă și mai multe, jocurile copilăriei, scaunele muzicale, mai multe. Care este diferența dintre școala de vară și cea normală? Pe la școala de vară te distrezi, la școala normală înveți. Astăzi am venit aici cu colegii mei de la școala de vară să ne jucăm fotbal și să ne distrăm împreună cu antrenorul și cu doamnele învățătoare și cu doamna directoare. Și cum ți s-a părut? Foarte interesant și foarte distractiv. În afară de activitatea pe care voi ați avut-o astăzi, ați mai avut și altele? Desigur, au fost foarte multe activități, am fost în parcuri, am mâncat pizza în parcul mare și ne-am distrat foarte mult. Pe viitor, cadrele didactice ale școlii împreună cu directorul Maria Baza și-au propus să continue activitățile specifice perioadei de vară, impactul asupra copiilor fiind unul de foarte bun augur. Eu vreau să mulțumesc partenerilor pe care i-am avut în școala de vară, poliției române, jandarmeriei române, domnului profesor de badminton Cătălin Ionașcu, școlii de fotbal Bubu și copiilor care au participat cu entuziasm la toate activitățile pe care le-am desfășurat. De ce au nevoie, nu știu, copiii de școala de vară? Pentru că este vară, pentru că ei trebuie să se joace pe perioada vacanței, iar noi am încercat să venim în sprijinul părinților cu niște activități recreative, frumoase și diferite față de școala normală. Școala Scarlat Longhin, o adevărată bijuterie, se pregătește să-și întâmpine elevii și profesorii în anul școlar 2022-2023 în haină de sărbătoare. Instituția de învățământ a trecut prin ample lucrări de modernizare și redotare. Mai multe aflăm în minutele următoare de la primarul comunei Dofteana, Ioan Bujor. Domnule primar, suntem la școala Scarlat Longhin, urmează să fie finalizate lucrările, nu știu, cred că 99,99%. Da. După cum vă spuneam și altă dată, această școală a fost proiectată cu toate modificările de rigoare, a fost proiectată în anul 2017-2018, s-a lucrat la proiect, am accesat un fond european prin
POR, proiecte operaționale regionale, și am venit și noi cu cofinanțarea noastră. Toată lucrarea pe care o vedeți dumneavoastră, atașat un corp de clădire la corpul pe care îl vedeți dumneavoastră, toate îmbunătățirile, toate dotările care au fost făcute, se duce la, în bani vei, vă vorbesc, la 70 de miliarde până astăzi. Amenajarea curții, amenajarea grădinii pe care o vedeți dumneavoastră, că o să ia o formă cu multă verdeață și plantația multor arbuști, urmează de acum încolo, probabil până la data de 15 august va fi gata totul, dar venim noi cu sume de bani din bugetul local al UAT Dofteana. Inclusiv aceste pavele pe care le vedem cu toții, calea de acces, o suportăm noi, nu face parte din proiect, pentru că a fost neeligibil, întrucât Uniunea Europeană nu finanțează în exteriorul unei clădiri, ci doar numai în interior. Cu privire la dotările din interior, mai avem de adus calculatoarele pentru laborator și niște mici componente. În restul avem tot ceea ce ne trebuie și suntem pregătiți ca la data de 5 septembrie 2022 să îi dăm drumul la această școală să fie funcțională. Zilele însorite de vară și creșterea temperaturilor fac ca zonele din apropierea lacurilor, a cursurilor de apă, a bălților sau canalelor să fie luate cu asalt atât de copii cât și de adulți. Ținând cont de faptul că majoritatea acestor zone nu sunt amenajate sau nu sunt marcate corespunzător, riscul producerii unor evenimente nedorite, precum înecul, crește considerabil. Este periculos din aici să, când te duci singur acolo, poate să nu te mai găsească nimeni. Ai văzut cazuri de prieteni da. De tăi, colegi? Cum? Da, au fost care au putut să nece și am avut noroc că au fost mai mulți acolo. Și asta, n-au rămas acolo. Ce părere ai? Ce recomandări? Să mai degrabă să fie însoțiți de cineva sau să nu se mai ducă deloc. Mergi la scăldat? Prin lacuri nu prea, la piscini de-astea. Că... Dar la scăldat de ce nu mergi? Păi că într-un lac cineva s-a necat acolo și poate fi șerpi, pești, tot felul de astea, repitori. Cum ar fi un somn, este foarte mare și poate ți se mănânce. Unde? E carnivor. Unde? Pe la lacul nostru aici, este la Podiș, la Loncane, acolo este un lac. Care acolo cineva s-a scăldat în el și s-a necat acolo și l-a mâncat cineva. Ceva, un pește. Deci ce teamă să mergi în locuri periculoase? Da. Nu prea e bine. Când mă duc ceva undeva la pește, mă duc cu tata, că... Te poți neca, poți căzu. Tu mergi la scăldat în locuri periculoase? Nu. De ce? Pentru că este foarte periculos și dacă aș merge, aș purta vestă de protecție și colac. Dar ai auzit prietenii de tăi? Ai pățit să auzi? Nu. Am văzut foarte mulți copii, chiar frații mei mai mici, obișnuiesc să meargă mai ales la țară la scăldat. Dar acum, na, știu că în astfel de locuri pot să fie tot felul de pericole, tot felul de, mai ales la țară, pot să fie sârme aruncate sau apa poate să fie contaminată și așa mai departe. Se pot lua foarte multe boli. Eu personal nu am obișnuit să merg în astfel de locuri și am sfătuit pe toată lumea să nu facă acest lucru. Am văzut mulți colegi de-ai mei și prieteni în care se duceau în locuri care sunt apa mai mică sau locuri din acestea, se scăldau și după aia când ieșeau erau loviți sau lucruri de genul. Și nu am mers niciodată în locuri din acestea. Să nu se mai bage în locuri din acestea dacă nu știu ce este în acea apă. Poate să fie contaminată. În anul 2021, în perioada 1 iunie 15 octombrie, în zona de competență a Inspectoratului pentru Situații de Urgență, Maior Constantin N. al județului Bacău, salvatorii băcăuani au acționat în 14 misiuni de căutare în mediul acvatic. Acestea s-au desfășurat cu precădere în zonele canalelor de fugă ale râurilor Bistrița, Siret și canalele de fugă Buhuș, Letea Veche, Galben. Până la momentul de față, anul acesta, avem mai multe intervenții decât anul trecut, probabil și datorită lipsei de pandemie, și atunci ne așteptăm ca pe parcursul anului să fie și mai multe decât au fost anul trecut. Care ar fi cauza? Cauza în principal scăldată în locuri neamenajate și în râuri, pe canale de fugă, în foste fabrici unde s-au făcut escavări și atunci au rămas goluri foarte mari și oamenii se avânt acolo și din cauza curenților se neacă. În județul Bacău
Unde ați acționat cel mai mult? Cel mai mult la canalele de fugă și pe râurile exact unde spuneam, unde au fost escavări și sunt gropi. Chiar anul trecut am avut o intervenție destul de dificilă în Filipești. Au fost 5 persoane care s-au înecat în același loc. Pentru a vă bucura de fiecare zi cu soare în siguranță, vă solicităm să fiți responsabili în apropierea apei și să înotați doar în locurile special amenajate. Nu vă scăldați în râuri, lacuri, canale sau alte cursuri de apă, unde malurile sunt abrupte și curenții foarte puternici. Nu lăsați copiii nesupravegheați în apă sau în proximitatea acesteia, nici măcar în piscinele de dimensiuni mici, achiziționate special pentru ei. Totodată vă recomandăm să nu intrați singuri în apă, fără a avea persoane în apropiere, mai ales dacă nu știți să înotați. Anul acesta, scafandrii din cadrul ISUJ Bacău au acționat în 5 misiuni de căutare în mediul acvatic. Autoritățile se așteaptă ca numărul acestor misiuni să fie în creștere, dat fiind faptul că sezonul estival este abia la început. Caravana filmului românesc revine și vara aceasta la Onești. Ne sunt pregătite multe surprize, cel puțin așa ne asigură chiar directorul Bibliotecii Oneșteni Ionuț Tenie, director la Direcția Cultură și Tineret, purtător de cuvânt al Primăriei Municipiului Onești. Caravana filmului românesc revine la noi pentru că este un proiect de suflet și ne dorim ca timp de 7 zile în parcul din Onești, oneștenii să poată veni în aer liber pe un ecran gigant și să vizioneze filme românești, capodopere ale filmelor românești. Și în acest an avem promisiuni că vor fi alături de noi regizori și actori celebri care vor vorbi despre filmele ce vor fi proiectate, dar care vor răspunde și la întrebările publicului. Știm deja data, este vorba de 31 iulie 6 august, locația este aceeași în Parcul Municipal, lângă sala polivalentă. Așadar, timp de 7 zile, proiecții de film românesc în aer liber, o să aflați în curând și despre ce filme este vorba. Vor fi filme consacrate, de aventură, comedii și invitați surprize. Jandarmii din cadrul Inspectoratului de Jandarmi Județean Bacău au fost solicitați să intervină în comuna Hemeiuș la o intervenție inedită. Despre ce este vorba, aflați în minutele următoare. Jandarmii din cadrul Inspectoratului de Jandarmi Județean Bacău au fost solicitați să intervină în comuna Hemeiuș pentru a elibera o lepădă care a aterizat din greșeală într-un padoc din gospodăria unui localnic. Prin intervenția jandarmilor, lepăda și-a recâștigat rapid dreptul la libertate, fiind eliberată pe lacul Bacău. Felicitări tuturor celor care au ajutat la salvarea lebedei! La mijlocul lunii iulie, în comuna Gura Văii se va desfășura pentru prima dată trofeul Gura Văii. Cei interesați trebuie să știe că înscrierile se fac până pe 5 iulie inclusiv. Mai multe detalii aflăm în minutele următoare. Porțile sunt deschise tuturor celor care vor să participe. 15-17 iulie, 15 este ziua de înscrieri, 16 este proba trofii, 17 proba trial cu, evident, festivitate de premiere. Se va desfășura pe raza a trei localități componente, respectiv Gura Văii, unde va fi poziționat parcul tehnic și toată lumea va putea să admire. Unde anume? Am ales o zonă chiar frumoasă, undeva lângă râul Trotuș. Aha. Acolo am decis că va fi zona de promenadă. Tabăra de tabără, campare. Corturi. Știu. Focul de noapte, acolo se va desfășura, muzica tot acolo. Apoi cetățenii comunei Gura Văii vor putea să admire în defilare fiecare mașină care va participa de la plecare de la Gura Văii către Pătrășcani, iar probele propriu-zise complicate pentru a evita și deranjul și a minimaliza riscul accidentelor se vor desfășura în pădurea Păltinății. Acolo au fost identificate traseele, niște trasee nota 10, abia aștept să văd cine le parcurge. Parcă simt așa o provocare la dumneavoastră, să vedem cine le parcurge. Deci mânușa ați aruncat-o, să vedem, chiar curioasă cât se vor înscrie la start, știu că vor veni din toată România. Cam așa se amenință de obicei la astfel de competiții. Estimăm 50 de echipaje participante. Mult. Asta înseamnă cu aparținător, cu rude, cu... deja înseamnă un anumit număr. Trebuie să vă prind un hotel. Da, n-ar strica, cred că le-ar plăcea unora pentru anumit confort. Acolo, dacă îmi permiteți, acolo unde va fi amplasat tabăra logistică, nu știu cum se numește. Că e corect, tabăra logistică. Acolo este un traseu foarte frumos de biciclete. Știți, urcă la rotunda
Da. În partea Gura Văii și coboară spre Slobozia. Și noi când, mereu când vrem să facem așa un traseu scurt și frumos, acolo mergem cu familia și cu bicicletele, foarte frumos. Odată cu vacanța de vară, administrația publică a orașului Târgu Ocna a dat startul la distracție deschizând piscina cu apă dulce. S-au făcut demersuri pentru a primi toate avizele legale, iar acum locuitorii Târgu Ocnei, dar și turiștii, se pot bucura de cele mai bune condiții. Mai multe aflăm în minutele următoare de la primarul orașului stațiune Târgu Ocna, Cristian Aurelian Cibotaru. Odată cu vacanța mare se deschide sezonul la piscină la apă dulce. Sezonul s-a deschis de luni. Avem o piscină frumoasă cu apă dulce în care invităm cei care doresc să prindă un pic de bronz, să se relaxeze, sănătate prin apă. Sunt cele două piscine, piscina pentru adulți cu adâncimea apei de la 1,20 m până la 2 m și un pic. Avem și piscina pentru copii în care cei care doresc pot să vină să se relaxeze într-un spațiu frumos, într-un spațiu prietenos, ca aici în parcul Măgura, la poalele muntelui Măgura, într-o atmosferă frumoasă și eu spun că frumusețea la Târgu Ocna va dăinui în inimile noastre. Prețul pentru bilet? La piscină prețul este de 30 de lei, iar adulții, iar copiii au reducere, la fel și studenții. Dacă piscina din Târgu Ocna poate înlocui cu succes un sejur la mare, aflăm de la cei care au venit să se bălăcească în piscină. Apa? Fereci. Acceptabil, nu chiar. Fereci. De unde ești? Din Târgu Ocna. E fain? Da. E smart prețurile? Nu chiar. Accesibile? Da. Înlocuiește piscina marea? Nu cred. Sigur vei merge la mare? Nu, dar pentru buget e acceptabil. Am înțeles. Se pare că multă lume a venit să se distreze, nu? Voi de când ați venit? Deci pe undeva, până la vreo 12, cam așa. Cam cât veți sta? Până să lasă mai rece afară. E apa rece sau e cald? Între. Așa. Dar odată ce ai intrat, probabil că nu mai sunt. Da, nu. Dacă stai undeva la câteva minute, te obișnuiești cu apa și nu mai e treabă. Ok, petrecere frumoasă. Mulțumim. Frumoasă de vară, vacanța a început, lumea e la piscină. La piscină, normal, căldură mare, am venit să ne răcorim. Foarte frumos din partea ta, cât i-ai bârâit la cap ca să veniți la piscină? Nu neapărat, dar mi-a plăcut foarte mult că a fost și foarte cald și na, să ne răcorim. Îți place piscina aici? Da, e frumoasă, da. Știi să nuți? Da. Aha, dar cine mai știe să nuate în familie? Pe cine salvezi azi? Pe sora mea, doar că nu este aici de față, este în altă parte. Dar cine te-a învățat să nuți? Am învățat tot ea, dar merg și la niște cursuri de not mai învăț și de acolo. Am înțeles. Sunt mari prețurile? Convenabile. Pentru zona noastră este foarte ok. E antrenamentul pentru mare? Anul ăsta cred că o să ne mulțumim cu piscina. Din păcate avem admitere, avem bacuri, avem emoții. Da, o să rupem așa din timp câte o zi la piscină. Foarte frumos. E nemaipomenit să petrești timp în familie, nu? Da, este foarte fain. Locuiește piscina marea? Da. Nu prea. Da. Nu prea. Ei, anul ăsta strângem din dinți și mergem mai departe, nu? Recuperăm la anul. Petrecere. Mulțumim mult, numai bine, la revedere! Recent, la Bacău s-a încheiat o nouă expoziție itinerantă de jucării a copiilor din perioada socialistă și nu numai. Pe lângă muzee, echipa Asociației Muzeul Jucăriilor București au fost solicitați să expună în marile centre comerciale, iar succesul este unul evident. Despre traseul acestora, dar și provocările pe care le propune generațiilor tinere, aflăm detalii în minutele următoare de la inginer Cristian Dumitru, președinte al Asociației Muzeul Jucăriilor București. Tocmai ce s-a încheiat o nouă expoziție în Bacău. Unde ați expus și cu ce ați venit? A fost a treia expoziție în Bacău. E o colaborare mai veche de câțiva ani cu doamna Băbușanu de la acest complex muzeal. Am realizat mai întâi expoziția de jucării, iar în perioada, din păcate, a pandemiei, deci nu a fost foarte, foarte vizitată, o expoziție excepțională, care era un unicat în țară. Pentru prima oară am realizat-o la Bacău. Cum v-am zis, regretul a fost că încă n-a fost foarte bine popularizată, dar nu e nicio problemă, vom expune în alte muzee. O expoziție dragă și de suflet, dedicată oracolelor, caietelor de amintiri. Câteva sute de astfel de caietele au fost adunate de mine în ultimii
40 de ani și sunt o poveste în sine, aș putea să vă spun. Expoziția a fost însoțită și de câteva elemente, de un birou de epocă, de un birou al unei eleve care ar fi scris. Am recreat și atmosfera în care copiii de altă dată, bineînțeles, cei puțin mai avuți, și expuneau gândurile și trăirile în astfel de caiete de amintiri. Mii de alți poze cu elevi au colecționat, au fost expuse o parte din ele și aici, generații din anii 20-30, și o expoziție dedicată păpușilor în miniatură, expoziție care se va redeschide în curând la un centru comercial din Iași, pentru că sunt foarte multe, vor fi peste 1000 de păpuși, de astfel de păpuși îmbrăcate în costume populare. Ea se va deschide chiar această săptămână și este dedicată zilei ei, care va fi pe 24 vineri aceasta. Este o zi recunoscută de câțiva ani și internațional. Vor fi multe manifestări la nivelul țării și noi ne bucurăm că la invitația acestui centru comercial vom lansa această expoziție, de fapt o cea mai mare colecție de păpuși în costume populare care se află în țară în acest moment. Cât veți rămâne să expuneți la Iași? Conform să zic programului, noi realizăm expoziția, după care se ocupă cei de la centrul comercial, practic vom reveni fix peste o lună să o strângem. Deci chiar și cei din Onești vor putea avea timp de o lună. Onești Bacău, expoziția este gratis, pentru că astfel ne bucurăm. În ultimii ani am început să colaborăm pe lângă muzeele naționale din țară și cu centrele comerciale, pentru că am constatat că lumea nu prea vine la muzeu, sincer. Facem un eveniment. În schimb, merge la mall și atunci am zis, dacă nu vine lumea la cultură, să vină puțină cultură la lume, adică să vină la mall. Și a fost un fenomen, noi chiar l-am studiat, plăcut, l-am început chiar în primele luni mai ales în pandemie a fost acest curent, lumea nu mai avea unde să se ducă și tot în mall se ducea. Și am constatat că a avut mare succes. Deci dacă la un muzeu, la o expoziție poți să ai câteva sute de vizitatori într-o lună, păi la mall vă dați seama că poți să ai 1000 într-o zi. Deci nu îi contabilizează nimeni, expozițiile sunt gratis, se bazează pe văzut, plăcut, încercăm să... Fiecare expoziție a noastră este soțită și de... Aici avem 16 tablouri cu costume, cu explicații, deci nu este doar o înșiruire de păpuși. Vor fi selectate povești pe țări, povești, povestea reginei Maria, care a avut o, să zic, o pasiune pentru ei în acea vreme și care a impus. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Sâmbătă 16 iulie, cerul este parțial senin, maxima zilei ajunge până la valori de 28 de grade Celsius, sunt posibile averse locale de ploaie în partea a doua zilei, iar minima pe timpul nopții coboară până la valori de 13 grade Celsius. Duminică 17 iulie, cerul va fi parțial înnorat, maxima zilei ajunge până la valori de 25 de grade Celsius, în timp ce minima pe timpul nopții coboară până la valori de 11 grade Celsius. Luni 18 iulie, cerul rămâne parțial înnorat, maxima zilei ce ajunge până la valori de 25 de grade Celsius, în timp ce minima pe timpul nopții coboară până la valori de 12 grade Celsius. Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kids.